Ce înseamnă cuvântul dinozaur? Răspunsul B. Șopârlă teribilă. Care dinozaur avea un gât foarte lung? Răspunsul C. Brachiosaurus. Care dinozaur avea 3 coarne pe cap? Răspunsul B. Triceratops. Ce dinozaur este cunoscut pentru plăcile de pe spate? Răspunsul D. Stegosaurus. Care a fost unul dintre cei mai mari dinozauri carnivori? Răspunsul A. Tyrannosaurus rex. Ce eveniment a dus la dispariția dinozaurilor? Impactul unui asteroid. Care dinozaur avea un craniu cu o fereastră care îi permitea să producă sunete? Răspunsul B. Parasaurolophus. Ce adaptare specială avea Spinosaurus care l-a ajutat la vânătoare? Adaptări pentru înot. În ce perioadă geologică au trăit majoritatea dinozaurilor? Răspunsul A. Mezozoic. Ce caracteristică aveau dinozaurii Therizinosaurus care îi făceau unici printre teropode? Gheare imense și dietă erbivoră.